că viața creștinească, ca ăla să zic, uite, Dumnezeu, ăla s-a dus la biserică, uite, ăla a făcut tare. Și el să apără, l-a întrebat de ce merge bine, pentru că urmezi pe Hristos. Însă, să nu lepezi crucea, să nu lepezi suferința, ca nu s-o cauți, că vine singur. Să zicea, și ai făcut cu tare, dar nu m-a lăsat cu tare. Și să revin la ce am spus, când ești aproape salvat, nu ce poți să fie pierdut. Cu scuze, o mică exemplificare. Era un urs care strica multe vite în marginea unui oraș cu pădure. Și a obținut aprobarea să omoare urs. A făcut un plan cu o casă, că ursul eu am văzut, am trăit pe pustii și pe mi-a pus toată o labă pe umăr și m-a făcut praf. Și atunci mi-am dat seama ce putere are ea să iasă Lucifere din tine, că ești grozav. Și a fost și o casă de fier acolo, că dacă nu căde, că am văzut un urs cu capul despicat și trăia. Animale foarte puternici. Și au tăiat un cal care era de tăiat, să-l pună să vină ursul și ăla să retragă în casă. În casa improvizată, știi. A venit ursul, a făcut tot, asta, dar nu l-a omorât. Și a fugit în casă. Ursul după el. Și l-a mâncat, l-a omorât pentru că uitați cheia acasă. Un amănunt. Un amănunt. Nu ți-o lua, niciun loc îl lua. Ia că ce înseamnă să fii controlat la fiecare pas.